menționat un decret pentru oferirea unor decorații. Decorație care va trebui a fost activată și mie, una. Ordinul Național pentru Merite în grad de ofițer. Mai multor primari le-a fost acordate mai multe distinții, aveți acolo, de președintele României. Și cum vedeți, nu s-a ținut seama de culoarea politică. Dacă veți vedea, și vă pot spune, în majoritate covârșitoare, culoarea primarilor decorației nu este a puterii. Și ce spune acest lucru? Cum? Ce spune acest lucru? Spune că au fost decorați primari din tot spectrul politic. Așa, ceea ce mi se pare corect pentru un președinte al unei țări. Să aprecieze activitatea concretă. Da. Sigur, cel mai mare, cred că e cea mare, nu știu, cred. Ordinul Național Serviciu Religios în grad de ofițer, domnul Crăun Țan. Dânsul este și general. Și că de-aia dar mai mare așa. Eu am primit de la domnul Iliescu, vă spun imediat, articolul 3, da. Am primit Ordinul Național pentru Merite în grad de cavalerie, eu l-am pus. Și acum mi-a fost acordat Ordinul Național pentru Merite în grad de ofițer.